Hei, salutare! Salutare, dragilor! Mă bucur să fim împreună, iată, la a doua parte a poveștii alături de Dana. Și mă bucur foarte mult că sunteți alături de noi, da? La această jumătate de zi, cam așa, după cât este ceasul. Da? Poate că sunteți după masă și vă spunem să vă fie de bine, poate că sunteți înainte de masă, da? Și vă spunem poftă bună, dar mă bucur că sunteți împreună cu noi la această sesiune live. Și așa cum am spus, împreună o să depănăm partea a doua a poveștii, a experienței Danei ca și antreprenor. Și citeam dimineața o chestie foarte faină și vreau ca să o împărtășesc cu voi înainte de a-i da cuvântul Danei. Citeam faptul că se spune că cele mai bogate zăcăminte, da, de pe planetă nu sunt în bazinele din Orientul Mijlociu sau, știu eu, în minele de diamante din Africa de Sud, ci cele mai bogate zăcăminte se află în cimitirele locale. Okay? Poate că știți de asta, dar pe mine așa m-a impactat și mi-a repus pe tavă o realitate. De ce lucrul acesta? Pentru că acolo se află îngropate toate visurile care nu s-au împlinit niciodată. Acolo se află îngropate toate cântecele care nu au fost cântate niciodată. Acolo se află îngropate toate ideile care nu au fost împărtășite niciodată. Acolo se află îngropate toate dorințele care nu s-au împlinit niciodată. Acolo sunt îngropate planurile și scopurile care nu au fost atinse niciodată. Și doar un procent mic, da, din cei care ne trăim viața pe acest pământ, ajungem ca să ne împlinim visele, dorințele, scopurile, planurile și astfel să ne atingem potențialul maxim. Doar un procent foarte mic. Ceea ce mă bucură foarte tare, da, la această parte a doua a interviului este că împreună cu Dana o să descoperiți o modalitate, da, pe care noi am trăit-o și o trăim, slavă Domnului. Da? O modalitate prin care visele, dorințele, planurile noastre și ale tale, poate, se pot împlini. Ok? Așa că hai alături de noi în această călătorie pentru a vedea mai departe, da, partea a doua a poveștii Danei. Poate te va inspira. Și dacă te inspiră, atunci da, deja ne-am atins scopul. Ok? Dana, ai microfonul da? Și aștept. Vă salut, prieteni dragi, și ascultând-o pe Cristiana și oricum pregătind așa în mintea mea un remember al anilor care s-au scurs de când ne-am întâlnit și de când facem un parteneriat super fain împreună, mă gândeam ce mare privilegiu să pot să lucrez cu o companie și să lucrez într-un sistem în care, indiferent de recesiuni economice, de toate lucrurile astea care ne afectează mai mult sau mai puțin, într-un fel sau altul, pe toți, și iată că nu numai la nivel local sau național, ci acum la nivel global, să poți în acest sistem și în parteneriat cu un colos, cum e Forever Living, să poți să fii liniștit, să poți să fii cumva, să nu fii încordat și stresat și frământat cum sunt alții. Mă gândeam la oamenii care și-au pierdut joburile definitiv, oameni care nu știu să facă altceva, oameni care nu știu, sunt prea tineri, prea bătrâni, știi, la 40 de ani, prea bătrâni să mai înceapă ceva sau să mai fie acceptați într-o companie mare și prea tineri să iasă la pensie, știi? Adică e lucrul ăsta care vine dintr-o parte avantaj, dintr-o parte dezavantaj, dar oricum mai fie, ești prins la mijloc și practic nu te mai regăsești. Oameni care se tem să aibă copii. Deci, îți vine sau nu să crezi, dar sunt oameni care spun, uite, nu îmi pierd jobul dacă am copil. Și amână și practic tot ce e mai frumos în primii ani, când ai cea mai mare răbdare și poți să faci lucruri extraordinare alături de copii, să-i crești când ești tânăr, și de multe ori nu mai poți să aibă la o anumită vârstă sau intervin alte probleme medicale. Sau, mă rog, sunt diverse situații și mă gândeam că oferta noastră, așa cum pentru mine, sincer, atunci când ați venit voi prima dată, mi s-a părut parcă incredibil de frumos să fie în totalitate adevărat. Mă bucur că am reușit să o împărtășim cu oameni, cu zeci de oameni, cu sute, cu mii de oameni în tot parcursul ăsta, care și-au schimbat viața. Chiar dacă unii au vrut doar să fie sănătoși. Și este extraordinar să știi că poți
să-ți îngrijești sănătatea și să-ți continui viața așa cum alegi tu să fie, dar cel puțin să știi că ești protejat. Acum, în perioada asta, când oamenii se tem, oamenii se tem și spun, oare ce o să fie? Oare o să fiu afectat? Oare cum o să-mi reacționeze organismul dacă mi se întâmplă și mie să contactez, eu știu ce virus sau orice altceva, sau copilului meu, sau părintelui, sau bunicului meu, să știi că tu ești protejat. Chiar dacă oamenii încă o dată spun, aleg doar să consume produse și pentru noi este o mare satisfacție să știm că am putut, prin sistemul ăsta pe care compania îl pune la dispoziție, să ajungem la atât de mulți oameni. Tu știi asta, că niciodată n-am fost super deschisă să lucrez eu online, dar îmi dau seama că este o oportunitate care acum vine în mănușă pentru oricine. Adică oamenii oricum stau de vorbă, știi? N-au mai putut să plece, n-au mai putut să se viziteze, n-au mai putut să facă o mulțime de lucruri care în mod normal le-ar fi făcut, dar stau de vorbă. Și acum și bunicile și toți oamenii au ajuns și știu să butoneze un calculator sau măcar pe telefon și să intre pe Skype sau să intre pe Zoom sau să sune pe video și oamenii comunică. Exact. Ori sistemul pe care compania... Ca și bunica, nu-i așa? Tu așa o spui? Ca și bunică tânără. Eu spun de mama mea. Nu numai eu spun de mama mea. Mama vorbește la telefon, pe video. Adică oamenii... pentru că așa suntem construiți, așa suntem făcuți să fim, să trăim în mijlocul oamenilor, să interacționăm, să ne bucurăm, să relaționăm. Și automat, practic, noi ce facem în jobul nostru? Asta facem. Noi împărtășim cu oamenii, împărtășim ce simțim, ce ne place, ce am descoperit, ce ne-a făcut nouă bine. Este un sistem pentru care la unii zici că s-au născut să facă treaba asta, pentru alții, într-adevăr, pare greu, pare peste mână, dar de fapt dacă stai mai mult de vorbă cu un om și spui că el de fapt face dintotdeauna lucrul ăsta, măcar că a recomandat odată o carte sau un film sau o piesă de teatru sau orice altceva, el oricum a făcut lucrul ăsta. Știi? Și compania noastră asta de fapt face de 42 de ani. E în mijlocul oamenilor, în slujba oamenilor, lucrează pentru oameni. Și cel care a avut ideea asta genială să pună în practică președintele fondator Rex Moon, cel care a conceput această, această ofertă fenomenală de care beneficiem cu toții, este un exemplu pentru noi toți și cred că fiecare, cunoscându-l, măcar odată intersectându-ne cu el în viață, ne-am dat seama că dacă iubești oamenii, nu ai cum să nu poți să nu faci parteneriatul ăsta. Nu ai cum să nu-l faci, pentru că l-a făcut într-un mod și l-a pus într-un sistem în care nu mai contează nici că ai 18 ani sau ești pensionar, poți să faci lucrul ăsta, îți dă libertate totală. Nu contează că ești într-un sătuc, important e să ai un telefon și o conexiune la internet și poți să faci dintr-un sătuc de munte. Nu contează că ai studii, ai experiență în spate sau n-ai, adică nu spune niciun fel de restricție, niciun fel de barieră, niciun fel de blocaj, niciun fel, nu-i cu pile, nu-i cu relații, nu-i cu intervenții, nu-i cu stai în spate, eu știu ce partid, sau nu-i cu nimic. Deci e o libertate totală și o franciză la cheie pe care o dă tuturor celor care au deschidere, disponibilitate, practic să schimbe viața și să-și o facă mai bună, nu știu, mai confortabilă, mai, nu știu, într-o lume în care oamenii își pun o mulțime de întrebări și cred că nu știm noi suficient de bine, nu știu cum se poate întâmpla lucrul ăsta, cum poți să ajungi la oamenii care clar sunt în căutare de altceva în momentul ăsta mai mult decât au fost vreodată. Pentru că sunt o mulțime de oameni debusolați. Sunt o mulțime de oameni debusolați și oameni care nu se mai regăsesc. Unii nu mai au cum să vină, că asta li s-a întâmplat multora, dar unii nu se mai regăsesc. După ce au stat 2 luni acasă, după ce au văzut că timpul poate fi petrecut și altfel, după ce și-au regăsit valorile alea de care poate mulți uitaseră, după ce au văzut cât de bine să stai tu cu copilul tău acasă și să le duci tu, cum poate nimeni altul nu are cum să o facă mai bine și au făcut cu copiii școală de acasă și multe alte lucruri, oferta noastră vine incredibil adică la cel mai potrivit moment la care ar fi putut să vină. Exact. Dar auzi, acum, din ceea ce îmi povestești, tu spui despre percepția ta prezentă. Care a fost percepția ta inițială când ai aflat despre acest sistem? Că poate mulți se vor regăsi în percepția ta inițială, da? Dar și în cea prezentă. Acum, uitându-mă în urmă, apropo de
e un termen la modă vis-a-vis de dezvoltare personală. Eram un alt om. Așa. Știi cum e? Te schimbi, te transformi și gândirea se schimbă și acțiunile și toată viața de fapt se schimbă. Uitându-mă în urmă, povesteam și data trecută, încrederea mea total a fost în voi. Am realizat cine este compania, am realizat că sistemul este unul la îndemână și că pot să fac asta cu copiii mei fiind mici atunci. Da? Eu am 3 băieți. În timp în urmă, cu aproape 18 ani, deja făceam un calcul. Băiatul meu cel mic avea vârsta nepotului meu. Wow! Wow! Adică timpul a trecut nici nu știi. Asta este. Da. Asta e frumusețea acestui sistem și acestui parteneriat, că îți dă posibilitatea, pentru că timpul zboară incredibil, îți dă posibilitatea să te bucuri de timp, de ai tăi, de momentele care contează cu adevărat, de ce spuneai tu în introducere, de ilustrația, de visele alea îngropate, care niciodată n-au fost scoase la suprafață. Parteneriatul cu Forever Living în sistemul de network marketing îți dă posibilitatea să-ți trăiești viața, să-ți împlinești visuri, să poți să-ți crești copiii, să te bucuri, să stai cu nepoții tăi și în același timp să poți să împărtășești oferta asta tuturor. E adevărat că dând în spate cei aproape 18 ani, mi se părea atât de greu, mi se părea complicat, am fost 1.000.000 de întrebări. Acum toate lucrurile astea sunt la îndemâna noastră, prin seminarii online, prin tot ce compania ne pune la dispoziție, pentru că doar la un click distanță poți să intri și să vezi toate seminariile posibile. Doar în comunitatea pe care tot gestionezi la fel, sunt o mulțime de materiale, de filmulețe și de toate lucrurile pe care le facem noi peste săptămână. Faptul că suntem prin tehnologie la un click distanță de oameni s-a ușurat incredibil de mult posibilitatea ca oamenii să învețe și să se dezvolte. Mi-amintesc la începuturi pentru un curs, ne urcam la tren, la cușetă și mergeam la Bistrița și de-abia așteptam cu sufletul la gură și ne simțeam binecuvântați și privilegiați că cei mai buni din țară, da, din mentorii noștri, Vera și Aurel Minter, deschideau ușa și pentru noi. Oameni care eram la început de drum și nu știam nimic, nu știam nimic, dar vroiam să facem lucrul ăsta. Cred că asta face diferența. Cred că asta face diferența, da, astăzi. Ok, că dacă nu știi foarte multe lucruri, spune da și învață cum, până la urmă. Exact. Noi suntem acolo, ca un antrenor, asta aș vrea să-și imagineze oamenii. Ai un antrenor personal care e cu tine acolo și nu doar îți spune ce să faci, ți arată. Exact. Și nu doar că te arată, cu tine umăr la umăr aleargă și te învață și e pe traseu cu tine și te încurajează și îți arată mai dinainte posibile obstacole și îți arată care ar putea să fie obiecțiile, prezentându-ți în același timp toate avantajele, de ce merită, de ce o să reușești. Pentru că, practic, dacă eu dau filmul în spate și ar putea oamenii să vadă înainte și după viața mea, oricine poate să facă lucrul ăsta. Și eu aveam 3 copii mici, nici eu nu lucram și pentru mine era o prăpastie financiară. Aveam probleme de sănătate atunci, dar mi-am dat seama că este, așa cum am spus și data trecută, este un cec în alb. Este o șansă pe care dacă eu nu o apuc în 2 mâinile, o să regret toată viața și, în general, oamenii fac lucrul ăsta. După ce trece un tren, să zic așa, spune asta e, n-a fost să fie, dar nu e așa. Nu e așa. Chiar putem în momentele astea să fructificăm și nu ca atunci când am început noi, în care aveam un catalog și atât. Nu aveam toate. Deci pentru cei care încep acum este o bogăție de materiale, da? Și în format fizic și în format electronic, plus întâlnirile astea cu noi, care sunt extrem de dese. Atunci noi ne vedeam o dată pe săptămână, acum ne vedem de cel puțin 2-3 ori pe săptămână, plus că noi suntem alături de oameni prin toate mesajele, prin toate intervențiile, de orice fel au ei nevoie. Deci mi se pare mult mai ușor. Cu mult mai ușor mi se pare pentru cei care. Așa este. Și dacă ar fi un pic să ne gândim cui s-ar potrivi acest tip de activitate, da, în sistemul de network marketing? Uite, mă întorc tot în trecut, că spuneai tu cum a fost pentru oamenii care încep acum sau ne privesc acum. Mi-amintesc la primul eveniment național că am văzut și copii, că le spun copii, că de vârsta copiilor noștri, copii de 18 ani, de-abia împliniseră 18 ani și au spus da. Și am văzut și erau și oameni de vârsta părinților mei. Pentru mine a fost un pic așa,
mi s-a părut un pic, nu ciudat, dar cumva, ce pune pe oameni ăștia împreună? Deci, cum o activitate să o îmbrățișeze și copilul ăsta care de-abia a terminat liceul sau e student și face jobul ăsta, și ce face măița, bunicuța, tanti, care am văzut-o pe unele extrem de modeste, unele cu mulți ani de experiență în domenii diverse. Și atunci mi-am dat seama că practic, sub cupola companiei noastre, oamenii pot să o ia de la zero în orice moment al vieții lor și pot să stabilească singuri vise, obiective îndrăznețe pe care le pot realiza în parteneriatul cu Forever Living. Exact. Practic despre asta este vorba. Noi deci asta este o chestie minunată. Oferta de sănătate și oferta de ce înseamnă construcție de rețea, și oamenii pot să facă, începând de la împlinirea unei nevoi de sănătate, sau poate unei nevoi primare, că au o chirie de plătit și nu se ajung, sau poate n-au bursă la școală, sau, nu știu, au o rată la mașină, sau, nu știu, diverse lucruri care sunt de bază, până la oameni care m-am uitat și m-au impresionat și mi-au pus niște semne de întrebare, pentru că erau niște oameni foarte bine echilibrați financiar și nu partea financiară i-a motivat. Pentru mine asta a fost extrem de interesant, pentru că nevoia de recunoaștere, de relaționare, de a fi în mijlocul oamenilor, de a da mai departe oamenilor o veste bună, pentru că în viața asta nu totul e să ai tu, să-ți fie ție bine. Așa este. Extrem de important să vezi că tu poți să inspiri oamenii din jurul tău, să ai un impact în care să schimbi traiectoria vieții unor oameni care, din punct de vedere social, ar fi îngropați, ar fi devastați, ar fi poate la limita existenței. Exact. Sau oameni care au ieșit la pensie și au zis, dom'le, dar acum ce să fac la pensie? Să mă mut dintr-o stațiune în alta? Asta nu e viață. Nu statutul de pensionar mă definește. Și nu înseamnă că dacă am muncit o viață, acum trebuie să fac rebusuri și să dezeghintegrame și să ies cu câinele în parc. și să ies în parc și să... nu că asta ar fi ceva rău, nu că e o pierdere de vreme. Așa este, da. După viață de muncă, oamenii au nevoie de relaxare, merită din plin toate recompensele. Dar sunt oameni care au atâta energie și au atât de mult de dăruit și oameni care vin din sisteme închistate în alte domenii în care au lucrat și aici simt că se pot exprima liber și pot fi cât vor ei de creativi și că pot să fie de folos. Deci, ce să zic, noi avem o slujbă, îi spun eu, că suntem căutători de comori. Noi căutăm oameni care au valori incredibil de mari ascunse acolo în ei și noi îi ajutăm să le scoată la suprafață. Exact. Asta e munca noastră. Asta e munca noastră, da. Exact, așa este. Da. Deja în 160 de țări, creștem permanent, avem stabilitatea și siguranța unei companii care nu joacă la bursă, nu are datorii, nu te gândești, domnule, apare, dispare, e în țară. Deja de 21 de ani funcționăm și în România și tot ce a fost de demonstrat cuiva vreodată s-a demonstrat. N-a întârziat niciodată cu plata bonificațiilor noastre. Până s-a ținut de cuvânt și toate lucrurile n-au fost cu tragere la sorți, nu au fost cu tombole, ci pur și simplu ai muncit pentru un program, l-ai îndeplinit, ai văzut toată lumea, ai primit cheile unei mașini, ai avut parte de să se împartă profitul cu tine. Sunt o mulțime de bonificații, dar probabil că o să vorbim și despre lucrul ăsta, de care beneficiem fără să fie niciun fel de favoritism sau de discriminare în niciun fel. Deci, uitându-mă în urmă, îmi dau seama că am făcut și multe greșeli, pentru că de multe ori nu știi când ești pe val și e important când vezi cum e acum momentul. Momentul ăsta este un moment în care dacă știi să te urci pe valul ăsta care se formează, când toți oamenii sunt în căutări. Deci ăsta este un moment extraordinar în care oamenii caută. Oamenii se întreabă ce o să fie cu noi. Toată omenirea asta e un pic tulburată și se gândesc, doamne, se reașează într-un fel lucrurile, dar cum va fi? Pentru unii e o nesiguranță, pentru unii sunt lucruri care cumva le fuge pământul de sub picioare. Alții se gândesc că sănătatea poate niciodată n-a fost prioritatea lor și ar trebui să devină. Poate sunt multe semne de întrebare. Acum este un moment extraordinar în care oamenii, dacă vor avea urechile deschise și inimile deschise, vor realiza că nu neapărat trebuie să renunțe la ce fac, dacă le place ce fac ei. Pot să ia ca un part-time și să dedice, nu știu,
o oră seara, fiecare seară sau un weekend intensiv de lucru, asta se stabilește cu fiecare în parte, sau pot să o facă ca pe un job principal. Poate să fie un job în care îl faci în familie, în care te aduce aproape oamenii care s-au îndepărtat dintr-un motiv sau altul și poți să-ți construiești o echipă cu cine vrei. Un lucru care pentru mine a făcut întotdeauna o diferență. Pentru că nu e ca la un job clasic. Te duci acolo, vrei, nu vrei, îți convine, nu-ți convine, îți plac colegii, nu-ți plac. Da. Asta e un serviciu. Da, așa este. Nu-ți formezi echipa cu oamenii pe care îi placi, cu care rezonezi, cu care simți că ai același mod de gândire. Tu stabilești nivelul de câștig, un lucru e incredibil. Dom'le, nevoile cresc, ți-au crescut copiii, ai oarește probleme, atunci un pic mărești ritmul, apeși pe accelerație mai tare și schimbi viteza și te duci și spre nivelul de performanță. Azi ești într-un punct, auzi prima dată, să zicem, deschizi Facebook-ul și ne vezi pe noi, da? Da. Și te gândești despre ce-o fi până la urmă, care ar fi detaliile, da? Și ne auzim cumva în privat. Astăzi nu știi nimic și afli informația pentru prima dată, poți la final de an să fii un om care să ai un venit occidental în buzunar. Corect. Așa este un lucru care nu cred, sincer, nu cred că se poate face în multe alte combinații de parteneriat cu alte firme. Așa este. Faptul că noi avem siguranța deplină că de când se pune plântuța noastră în pământ de aloie și până ajunge produsul la noi, totul este făcut într-o siguranță și într-o securitate deplină și nimeni nu intervine, la fel cu bonificațiile, la fel cu... Toate lucrurile sunt garantate, sunt verificate, sunt probate de 42 de ani. Exact. Adică oamenii într-o vreme în care parcă nimic nu e sigur, astăzi se spune ceva și mâine se schimbă lucrurile și fie că te anunță, fie că nu te anunță, ești pus în fața unui fapt împlinit și tu n-ai niciun cuvânt de spus, să știi că întotdeauna te poți baza pe seriozitate, începând de la cel care, încă o dată spun, care a înființat această companie, la stafful de care a ales să se înconjoare, la oamenii care conduc și compania în România și toți oamenii care, fie că ești la un telefon și ai nevoie de o informație, la un SMS la care te-ai semnat și primești răspuns, că te-ai bucat, ești mai puțin deschis pe online și nu știi, ți-ai prins urechile acolo. Oamenii sunt acolo pentru tine. Sunt acolo pentru tine. Acel care sunt îndrumător personal. E ca și cum tu ai un om pe care nu tu îl plătești, deci e un lucru incredibil, tu nu îl plătești, da? Îl plătește tot compania. Dar el e acolo pentru tine și te ajută și te crește și te formează și te susține și te motivează și te încurajează doar ca tu să reușești. Exact. Ceea ce este un nou sens în ziua de astăzi. Și pentru asta tu nu scoți niciun leu din buzunar. Da? Așa este. Mi se pare un lucru și o transparență și o seriozitate pe care personal, ce să zic, n-am niciun merit în dreptul ăsta, e meritul 100% vine de sus și că s-au întâmplat lucrurile așa, că ne-a adus pe noi împreună, că ne-a pus așa este. Că ne-a ținut împreună. Da. Și că alături de noi au venit oameni cu care noi simțim la fel. E cel mai important lucru. Și aseară ne-am întâlnit la birou, o parte dintre noi, că nu toți au putut să fie, și atât de mult ne-am bucurat, ziceai că ne revedem după nu știu câți ani. Am stabilit că ne vedem și stăm scurt de tot, dar nu puteam să ne despărțim. Să știi că, repet, v-am spus-o și ieri, am fost geloasă pe voi, că ieri n-am fost alături de voi la birou, da? Un pic așa am fost geloasă. Asta e un lucru care face diferența. Noi nu ne-am întâlnit că trebuia să ne întâlnim, că ne-a chemat cineva, că era șeful, că aveam target să facem asta, era o ședință pe care ne-o cerea directorul companiei, nu. Și facem asta de fiecare dată, de câte ori putem, cu atâta drag și cu atâta bucurie și cu atâta, ce să spun, asta se vede dincolo de tot ceea ce înseamnă un plan de lucru, de ce înseamnă o agendă pe care fiecare dintre noi vrem să ne urmărim. Și astea sunt câteva din lucrurile care, fie că dau timpul înapoi cu 18 ani, fie că sunt astăzi, în 2020 și final de lună mai, revizuite, sunt aceleași. Pentru că
Da. Dacă ar fi așa, ca o concluzie la această parte a doua, da? Câteva cuvinte cheie din tot ceea ce tu ai spus. Cum ai rezuma această parte? Știu că e provocator, da? Știu lucrul acesta și știu că n-am discutat înainte de acest lucru, dar mi-a venit această întrebare, mă gândesc, ok, bun, poate unii ne-au ascultat, au început să ne asculte, sunt încă alături de noi acum și vă mulțumim că sunteți alături de noi. Câteva cuvinte, câteva lucruri care să rămână în loc de concluzie. Mă gândesc așa, că în vremuri nesigure, în vremuri tulburi, în care practic stăm de multe ori pe nisipuri mișcătoare și oricum nu știm ce va veni în perioada imediat următoare, pentru orice persoană care a împlinit 18 ani, repet, și în rest nu trebuie să aibă niciun fel de abilitate sau de pregătire anterioară, dar vrea să facă ceva cu viața lui. Fie pentru sănătate, doar atât, fie pentru o rotunjire a venitului familiei, fie pentru un venit stabil, fie pentru o performanță deosebită, pentru că fiecare aici acționează în funcție de el până la urmă, de dorința și de visurile pe care le are. Este un moment extraordinar de bun, de potrivit, să înceapă această activitate având parte de tot suportul nostru. Că e vorba de suportul nostru ca și echipă, că e vorba despre compania noastră la nivel de țară, că e vorba despre tot ce se întâmplă la nivel de glob, că suntem în toată lumea aproape, are parte de toată susținerea, suportul de care are nevoie să reușească. Acum, exact. Ceea ce face diferența, exact cum am spus la început, probabil că este dorința, visul, scopul fiecăruia. Cred că sunt necunoscutele din această ecuație, dar dacă ai dorința aceasta de a face parte dintr-o echipă frumoasă, de a construi relații în timp ce îți dezvolți un extravenit sau știu eu, îți dezvolți o afacere personală, dacă principiile, da, pe care Dana acum ni le-a împărtășit coincid cu principiile tale, dacă valorile la fel sunt pe acolo și se suprapun, atunci da, te încurajăm din toată inima, da, amândouă, ca și partenere de peste 17 ani în acest business, te încurajăm, lasă-ne un mesaj sau trimite un mesaj în privat, da, pentru a afla detalii. Deci pur și simplu vreau detalii, pentru că întotdeauna spun lucrul acesta. Există o cale mai bună pentru o viață mai frumoasă. Există o cale mai bună pentru o viață mai frumoasă, chiar și pentru tine, acela care ne asculți în acest moment. Există. Și dacă există, dacă pentru noi a funcționat și funcționează astăzi, a funcționat acum 15 ani, acum 18 ani, acum 40 de ani și funcționează și astăzi, atunci, da, poate funcționa și pentru tine. Așa că te așteptăm ca să ne cer detalii. Dana, îți mulțumim din toată inima pentru, cum să zic, nu pot să spun că a fost o poveste, ci a fost pur și simplu o punere a inimii tale pe tavă și a dragului tău pe tavă și l-am simțit din toată inima l-am simțit. Știam că pot conta pe tine și asta e un lucru care îmi oferă foarte multă, cum să zic, siguranță și în același timp bucurie, da? Că poți conta pe partenerul de lângă tine. Okay? Te apreciem foarte mult, Dana, foarte mult te apreciem și suntem recunoscători pentru toată echipa frumoasă pe care ai construit-o și pe care o vei construi de acum înainte, da? Pentru că oamenii au nevoie de ceea ce noi oferim. Ok, dragilor, vă mulțumim că ați fost alături de noi și, da, pentru că Dana încă mai are partea a treia a poveștii. Duminică după prânz ne auzim cu partea a treia, dar până atunci, dacă ești interesat de creștere, dacă, într-adevăr, din toată inima cauți o cale mai bună pentru o viață mai frumoasă, suntem aici amândouă și te aștept cu mesajul tău, da, vreau mai multe detalii. Ok? Până data viitoare. Și dacă cumva, dacă cumva n-ai văzut prima parte a interviului, dă puțin scroll down, da, atât pe profilul Danei cât și pe profilul meu și ascultă. Pentru că acolo au fost alte beneficii, astăzi au fost altele, iar duminică urmează altele. Dar mulțumim încă o dată. Mulțumim și ne vedem duminică. Exact, ne vedem duminică, sigur că da.